Jertfa lui Iisus este precum o cauțiune care trebuie plătită. O cauțiune stabilită de către un judecător și care trebuie achitată integral, atenție, integral, pentru a fi acceptată de același judecător, în schimbul eliberării celui care a fost condamnat în urma săvârșirii uneia sau mai multor infracțiuni. Odată ce această sumă de bani este plătită integral și acceptată de judecător, cel condamnat este eliberat din închisoare, repus în drepturi și în libertate, considerat fără vină de către judecător prin acea instanță judecătorească, fiind socotit nevinovat în baza cauțiunii plătite. Prețul acestei cauțiuni însemnând biletul său de ieșire spre libertate sau radiera care a șters odată și pentru totdeauna condamnarea acestuia. Să aplicăm această ilustrație și la viața noastră pentru a o înțelege mai bine. Cei care au săvârșit una sau mai multe infracțiuni și încălcări ale legii suntem noi, păcătoșii. Judecătorul este Tatăl, iar Hristos este acela care dorește să plătească cauțiunea pentru eliberarea ta și a mea. Jertfa de pe crucea Golgotei este prețul plătit și stabilit și acceptat de către judecător pentru a ne ierta și a ne considera nevinovați în fața Lui. Mă repet, prețul de pe crucea Golgotei, faptul că Iisus a suferit și a murit pe cruce, a fost prețul stabilit, acceptat și primit de către judecător pentru a ne ierta și a ne considera nevinovați în fața Lui. Întrebare. Ce crezi tu că poți face în toată această poveste? În afara faptului să taci mâlc ca un gândac, deoarece ai fost și tu găsit vinovat, ca și mine, și știi că este adevărat, iar condamnarea ta este justă și pe bună dreptate. Ei, dacă nu poți să faci nimic în toată treaba asta, poți măcar să accepti și să crezi că ai fost iubit atât de mult de Iisus, cum să vă spun, da, încât El a fost dispus să plătească un preț așa de mare pentru tine, încât a preferat să sufere și să moară decât să te vadă că suferi și că mori tu. Și asta înseamnă veste bună, dragii mei, veste bună cu adevărat. Și acest adevăr te poate elibera de frică, de blestem și de moarte și de jugul sclaviei religioase, bineînțeles.